Bună ziua tuturor! Bine ați revenit la Liga Profesionistă de Fotbal. Am făcut această conferință de presă să vă anunțăm un sponsor care s-a alăturat Ligii Profesioniste de Fotbal. Suntem încântați că Orange, una dintre cele mai mari companii de comunicație din lume, a ales Liga 1. Valorile brandului LPF, așa cum au fost regândind de noi în ultimii 2 ani, se alătură astfel creativității, îndrăznelii, dinamismului, grijii pentru detalii și consecvențele care definesc compania Orange. Prin interesul acordat Ligii Profesioniste, Orange obligă toate cluburile care participă în competiție să redefinească standardele de performanță managerială și sportivă pentru a obține victoria pe terenul de joc și succesul economic în afara lui. Fotbalul profesionist din România trebuie să devină un teren de joc pentru exprimarea creativității, libertății de gândire și a inițiativei, toate puse în slujba fotbalului românesc. Parteneriatul cu Orange, urmând de exemplu acestei companii, ne obligă ca în viitor să fim cei mai buni. De azi încolo, Liga 1 se va numi Orange. Am onoarea să-i dau cuvântul domnului Jean-François Fallacher, CEO Orange România, care îi mulțumesc încă o dată pentru încrederea acordată Ligii Profesioniste de Fotbal și competiției Ligii 1. Bună ziua! Bună ziua! Bună dimineața tuturor! Mulțumesc mult, domnule președinte. I'm very happy this morning to announce this partnership with the Liga 1. As you might know, Orange has quite a long tradition in sponsoring sports and football in particular. So over the years we have been involved in a number of initiatives and I will quote a few of them. Of course, the partnership we have with one of the most famous club in the country, I'm talking about Dinamo, which we are the proud sponsor of. Another initiative that we have for many years is, a dedicated prepay supporter package, which actually keeps a football fan updated and informed real time on the performance of their team. And last but not least, you know that Orange is the official sponsor of the UEFA Euro 2016 that will take place in France in the next spring. Also locally, I want to quote a few events in which Orange, we are actually around sports very much involved. I will quote the Color Run, the Road Grand Tour, it's a cyclist competition, Brasov Triathlon, Mamaia Triathlon, and Via Sport, or also some rally challenges, because we are sponsoring the Sibiu Rally Challenge. So, continuing this long tradition at Orange, we are starting today, and we are really proud and happy to become the official sponsor of Liga 1. As Domnule Presidente was explaining you, the Liga 1 is now becoming Liga 1 Orange. And so we are extremely happy to actually support this national competition that the Romanian soccer football lovers appreciate so much, and that will keep them plugged all around the year around this sport. So, as you know, we at Orange have launched Orange TV 2 years ago. The world is changing, the way people are looking at TV is changing, so the habits are changing. Not only people are watching soccer and football and sport on the large screen, on the large TV screens, but as well on their mobiles, on their tablets. And we have launched 2 years ago a new service which actually is enabling the young generation and eventually the less young generation to enjoy their TV programs, their favorite TV programs, not only on large TVs, but as well on smartphones and tablets. And as well, we have launched a very, let's say, innovative product with a dongle, with a key that you plug in your TV, which allows you actually to enjoy soccer wherever you are. And you know that we are broadcasting actually Liga 1 matches on Orange TV with Look TV HD and Look Plus HD. And these are broadcasted in HD quality.
And obviously these channels are included into Orange TV programs without any other taxes. So I want to take also the opportunity to announce that together with this partnership with the Liga, that again becomes Liga Uno Orange, we have decided that we are launching a new Orange TV offer for actually our mobile and our customers that are viewing these programs on tablets. So as of today, actually all new customers or all customers, existing customers of Orange that will renew their TV subscription will actually enjoy actually for free unlimited matches in Liga Uno on their tablet and their smartphone. So I'm very happy to share that with you today, that together with this great partnership, and we hope a lot, we are also making it possible for people to enjoy the games wherever they will be, not only at home or in a place where they can access a big TV. So we know how important football and soccer, Domnule Președinte, is important to Romanians, whether they are home or with their friends or not. So through this new partnership and this new offer, we aim together at even bringing soccer and football closer to our customers, anywhere and anytime. So now I want to thank you very much and I hope the best for this partnership. Merci mult. Je vous remercie pour tous, parce que je parle français, maintenant parce que vous avez parlé anglais. Je vous remercie pour tous, pour votre attention. J'espère que nous on a de ce moment une bonne collaboration et c'est pour tous les deux un bon contrat. Alors à mon tour de vous dire en roumain, suntem foarte onorat, domnule președinte. Mulțumesc. Merci. Dacă aveți întrebări, vă stăm la dispoziție. So yes, we have signed this contract with the Liga for actually 2 years. Pot să vă spun că este o sumă mai mare ca cea de la Adeplast. Păi, dacă e sponsor Orange, Liga 1 e Orange. Alte întrebări? So as you saw and as I just told, sorry, I will switch to English. It's easier for me. So not only we are present in soccer, but as well in a number of other sports. I told you the Color Run we are sponsoring. We are also being present in the automobile car with actually the Sibiu Rally that we are helping, and in amateur cycling and sponsoring as well a few triathlons around the country. So this is the spread. But stay tuned. More will come. Yes, I mean Dinamo is a long story between Orange and this club. So we are sponsoring the sponsor of Dinamo for many years, and we keep engaged with Dinamo. It's a question of being together, accompanying the club on the duration, and this is as well what we like at Orange. We like consistent things. So this is an historical partnership with this club, and I mean now entering in a new phase with a willingness to renew the club, to bring the younger generation. So we believe in the Dinamo story, and again, it's a historical partnership. So it's a long-term choice that we made in the past that we are sustaining. Din informațiile noastre, ar trebui să se rezolve zilele acestea cu stadionul Lia Manoliu
Și sperăm să iasă autorizația zilele astea ca să putem avea un derby pe măsură. Sunt depuse toate documentele la Ministerul Dezvoltării. Ministerul Dezvoltării trebuie să dea un agrement către ISU și ISU va da autorizația. Au toate documentele în regulă. LFP a mai fost informate despre alte stadioane care au avut autorizație de Liga 1? Nu. Singurul a fost Diamanoliu și cel de la Cluj, care era Liga 2, dar noi nu mai avem alte informații, că mai sunt stadioane fără autorizații, pentru că stadioanele construite înainte de 92 n-au nevoie de această autorizație. Pentru Steaua e ok să mute la fiecare meci pe alt stadion? Nu este ok, de-aia și noi sperăm ca stadionul care e nou și are toate autorizațiile și ne s-au desfășurat atâtea meciuri să primească cât mai repede autorizația, pentru că documentele sunt în regulă. Astăzi dimineața a apărut o știre mai suspectă, să spunem așa. Flaviu Stoican și Nicolo Napoli ar fi pasibili de suspendare dacă s-ar ține cont de regulament. Ei ar fi pe acea listă a unei case de pariuri. Nu am cunoștință despre aceste lucruri. Cine greșește trebuie să plătească? Normal că avem legi și toată lumea trebuie să respecte legile țării. România-Italia e un meci de care la care aveți amintiri plăcute. Da, am amintiri plăcute și sper ca naționala noastră să facă o figură frumoasă și să nu piardă acest meci. Pentru că Italia totuși e o echipă foarte puternică și vrem și noi să ne ridicăm la nivelul echipelor din Europa, pentru că suntem calificați la campionatul european, nu? De Faracet, cum ați trăit evenimentele din Franța din ultimele zile? Unde s-a spus și cu mintea acolo. De l'événement de la France. It's a very sad, period. You know, France is mourning. We have a national mourning days for 3 days. There is no words to qualify what happened there in France. It's terrible. It's dramatic. It's barbarism, you know. And after the mourning time, I think this will only get the French people stronger. And you know, nothing more than this type of very barbaric attack gets the French more together, and I think behind the French, the European people together, we will stand up and we will fight for freedom and for humanity, that's for sure. You said that Orange is a sponsor of Euro 2016. Will it be a problem to keep safe the stadium, the teams, the spectators? You know, as I would say, what is important is that that's precisely what these people want, is probably to frighten the population and to avoid us to leave. So it's very important that all the big events that supposed to take place in France are going on. So the first one, which is supposed to take place at the end of the month, is the so-called COP21, which is the International Conference for Climate. So our actually French Prime Minister and President have announced yesterday that they plan this to take place. So of course, I mean, security of the people is absolutely key in these circumstances, but I really trust that our authorities and our government in France will make everything possible to make things even safer than they are today. So I think it's terrible because what happened is really it's absolute horror, but obviously all the measures will be taken and will be strengthened so that this kind of, I guess, terrible events are not reproducing, I would say. You are from Paris, you have relatives or friends there? Yes, I am from Paris. I have relatives, friends. I myself, to be honest, was in Paris this weekend. I was in an arrondissement Friday night, close there. But you know, unfortunately, this kind of things is very difficult to. It's a random happening. It's just barbarism. There is no words to qualify that. So I think after the morning time, it
would get the people again closer to each other, and I think all the European people closer to each other, and it reminds us that we need to fight for our rights and for our freedom. Iar Bădescu câștigă Cosmin Năroiu Cupa Campionilor Asiei? Ca la un examen, ca să câștigi trebuie să te prezinți, nu? Eu zic că are șanse, chiar dacă știm cu toții echipa chineză are o forță de joc și au avantajul meciului de acasă. Important e să, în cupele europene, când se joacă tur-retur, să nu primești gol acasă. Eu zic că și-a atins obiectivul un tur. Cu puțină șansă s-ar putea să câștige și Cupa Campionilor Asiei. Eu sper din tot sufletul și bănuiesc că și dumneavoastră vreți același lucru, pentru că e un român de-al nostru și în țară a făcut carieră, acolo a făcut carieră și ar fi o încununare pentru el. Eu, pentru moment, cred că nu, pentru că deja acolo mai are 2 ani, nu se știe ce se mai întâmplă, dacă se mai prelungește și pe unde mai ajunge. Ar fi, eu am spus, puteam să îl conving să vină la echipa națională și eventual să-l lase și acolo, cum a făcut pe vremuri Lucescu, era la Hunedoara și tot 4 ore făcea de la Hunedoara până aici. Acum sunt mijloace de informare care putea să urmărească campionatul României. Era mai greu pentru Lucescu să urmărească campionatul României decât pentru Olăroiu acum să urmească campionatul României. Făcut propunerea asta la vremea respectivă, dar nu s-a materializat. Sperăm că odată va mai veni și în țară să mai arate ce poate. Poate după Euro, pentru că se spune că vom avea alții. Nu știu. Acum federația e cea care hotărăște.